Slăvit să fie Domnul. În veci, amin. Preacucernici părinți, iubiți frați și surori, mulțumim în toată inima Domnului pentru bucuria din seara aceasta și pentru că mă bucur prea Sfântul Vasile la adunare și pentru toți care au venit din zona aceasta, din satele din jur și care mai mărturisiți că încă ostia mai dăinuie, încă ceea ce a semănat Părintele Iosif Trifa mai rodește. Să fim mulțumitori, recunoscători și bucuroși înaintea lui Dumnezeu. Aș vrea să spun puține cuvinte, pentru că timpul e înaintat și suntem obosiți. Și aș vrea să luăm o provocare de la bunul nostru Mântuitor în această vreme de pregătire pentru primirea Lui în iezdea sufletului nostru, de la ultimele Evanghelii pe care Biserica noastră le-a pus în față, cu acești bogați care nu prea știau cum să adune adevăratele comori. Ultimele 3 duminici, cu cea de mâine, de fapt, toate pun în fața noastră oameni bogați, oameni care aveau multe daruri pământești. Și nu degeaba. Ceva ce Dumnezeu vrea neapărat să înțelegem și ne-a spus și fratele Nicu mai înainte și am auzit deja și de la Preasfințitul și el accentuează foarte mult lucrul acesta. Ceva ce ne pune noi într-o legătură intimă și directă cu Dumnezeu și ne aduce pe Dumnezeu în inimă. Vrea să ne spună Dumnezeu prin aceste Evanghelii. Și aceasta este chemarea la bunătate, la milă, la iubire, la dărnicie. Noi nu putem să-L cuprindem în iezdea sufletului nostru pe Hristos dacă nu căutăm și noi din toată puterea noastră să fim buni, să simțim pentru cel de lângă noi, să vedem în El pe fratele nostru, pe aproapele nostru, așa cum am auzit mai înainte. Noi nu putem să Îl cuprindem pe Cel care s-a făcut sărac pentru noi. Să știți, dacă ne-am chinuit toți oamenii din lumea aceasta, să spunem cât a dăruit Dumnezeu venind pe pământ. Zice Sfântul Apostol Pavel că Mântuitorul, ca să ne îmbogățească pe noi, s-a făcut sărac. A venit din cer pe pământ și s-a făcut om și a luat chip de rob și s-a făcut asemenea nouă până la moarte și încă moarte de cruce. Totuși, niciodată n-am putea spune cât de mult s-a coborât Dumnezeu, cât de mult a dăruit El, ca să ne poată îmbogăți pe noi. Dar lucrurile sunt simple dacă facem, nu dacă stăm să speculăm. Dacă facem ceea ce a făcut El, dacă căutăm și noi să ne coborâm spre Cel de lângă noi, așa cum am auzit, dacă nu ne mai uităm la El cu discriminare, cu ăla să n-ai nimic, ăla e spurcat, ăla e ticălos, ăla e nu știu cui. Asta înseamnă să călcăm în picioare Evanghelia care am auzit-o duminica trecută. Aproapele e orice om care are nevoie de ajutorul nostru. Și în momentul în care noi, cum a zis Mântuitorul duminica trecută în Evanghelie, ai înțeles cine e aproape? L-am înțeles. No, du-te și fă și tu asemenea. În momentul în care noi facem ceea ce ne îndeamnă Mântuitorul Hristos, adică arătăm bunătate așa cum se cere la cel care e în nevoie, atunci îl cunoaștem pe Hristos. Atunci nu căutăm așa de mult să înțelegem ceea ce a făcut El coborându-se la noi. Dar ne umplem de bucurie, de lumină, de pace, de credință, de nădejde. Și îl avem în noi pe Hristos atunci când facem ceea ce a făcut El. De aceea, calea mântuirii, într-un fel, e foarte simplă. Dacă oamenii sunt sinceri și practici, dacă suntem gata să ne punem pe treabă. Este un cuvânt foarte frumos în Paraclisul Maicii Domnului.
Poate că unii v-ați gândit la el citind Paraclisul, mai ales surorile mai în vârstă, care poate că citiți în fiecare zi Paraclisul Maicii Domnului. Un cuvânt pe care eu, care nu citesc prea mult Paraclisul, totuși într-o bună zi l-am observat, mi-a sărit în ochi. Pur și simplu m-am gândit, oare ce înseamnă acest cuvânt? E în cântarea a treia. Ceea ce a născut pe făcătorul de bine, care este pricina bunătăților. Bogăția afacerii de bine izvorăște tuturor. Această expresie vreau să ne o punem la inimă. Bogăția facerii de bine. Cerem Maicii Domnului să ne o izvorască. Și asta e adevărata bogăție. Asta e adevărata bogăție. Afacerii de bine. Poate să aibă un om nu averea lui Bill Gates de 50 de miliarde de dolari. Toți banii lumii poate să-i aibă. Dacă nu are dorința aceasta de a face bine, de a face bine din răsputere la oricine, oricând, el nu are nimic. El e cel mai de plâns, e cel mai sărac. Adevărata bogăție, bogăția afacerii de bine. Și asta e ceea ce face Dumnezeu. Chiar Evanghelia de mâine, am putea să o înțelegem, să zic așa, în felul acesta. Vedeți, bogatul nesăbuit. Îi rodește țara și zice, ce să fac? Cam prea mult. Fac alte hambare ca să am în depozita producția. Dumnezeu prea înțeleptul, adevăratul bogat, care are toate bogățiile Universului. Nici nu ne putem închipui noi ce are Dumnezeu. Ce zice? Să le țin pentru mine? Nu. Să-i chem la viață. Nu numai că ne dă și viață ca să aibă cui da. Și ne cheamă pe toți din neființă la ființă. Ca să aibă cui să-și împartă bogățiile, darurile, bunătățile. De ce? Pentru că Dumnezeu e cu adevărat bogat. Și știe că adevăratul bogat, adevăratul boier, e acela care poate împărtăși. Care nu se închide în pivniță să-și consume singur producția. Ci care, având, dă la toți care au nevoie. Acum, aș vrea să mă apropii de încheiere, lăsând o singură provocare, pe care, în mare măsură, ne-a pus-o și fratele Nicu în față. Cum să-L găsim noi, pe omul care ne aproapele și care are nevoie de noi, și cum să-L ajutăm ca să fie de folos? Am zis și în urmă cu vreo 2 săptămâni la adres și cei de tare pentru cei care s-au plictisit că mă aud încă o dată, o întâmplare foarte stranie despre o femeie vânzătoare de flori, săracă de altfel, n-are prea mulți bani. Cultiva flori și mergea în piață, stătea toată ziua și le vindea. Și nu prea se gândea să facă milostenie pentru că se considera ea săracă și având nevoie de ajutor. Dar într-o bună zi, de toamnă rece, având flori frumoase, a făcut ceva mai mulți bani decât de obicei și deși toată ziua au trecut prin fața ei cerșetori, flămând și dezbrăcați și cerându-i milostenie, n-a dat nimănui nimic în timpul zilei. Seara când și-a numărat bani, a zis, acum aș vrea să dau cuiva ceva. Și mergând spre casă, a văzut lângă un perete un om stând rezemat. Nu s-a uitat pe atentă, normal că omul părea îmbrăcat neglijent. Și-a pus acolo câțiva bănuți. Mulțumită în sufletul ei că a făcut un bine. Dar a fost cam pedos gestul ei. Acel om care era acolo rezemat de zid nu era un cerșetor. Era un mare actor care după ce a dat o reprezentație pe una din marile scene ale lumii, în drum spre casă, fiind bătrân, a făcut un atac de cord și n-a mai putut să meargă, s-a simțit slăbit, i s-a lăsat acolo dintr-o dată lângă zi. Hainele lui erau foarte bune și frumoase, dar căzând, le-a șifonat, le-a murdărit și nu mai arătau așa de impecabile cum arătau ele de obicei. Și nu avea nevoie nici de cum de bani. Avea nevoie de cineva care să vadă dacă el mai suflă, dacă trebuie dus la un spital, dacă trebuie chemat o ambulanță. De aceea, în una dintre cele mai vechi cărți, care nu e în Biblie, dar e din vremurile acelea, Didachia, scrie că atunci când faci milostenie,
trebuie să asude banul tău în mâna ta până când hotărăști că îl dai. Pentru că de multe ori nu cu bani se face milostenie, Mântuitorul nu prea vorbește de bani când e vorba de milostenie, ci de fapte. Am fost flămând și mi-a dat să mănânc, am fost gol și m-ați îmbrăcat, am fost în temniță, în spital, ați venit pe la mine, am fost străin și m-ați primit. Și dacă noi chiar am vrea să facem ce zice Mântuitorul, în primul rând trebuie să ne rugăm ca Dumnezeu să ne dea o inimă milostivă și o minte înțeleaptă, să vedem omul care ne aproape și are nevoie de ajutor, să primim înțelepciune, să vedem cum putem să-l ajutăm. De exemplu, s-ar putea pentru cei care trăiesc la țară să fiți de foarte mare folos. Nu dând bani când oamenii mai nevoiași din sat vă cer bani, ci zic că, uite, am nevoie de ceva ajutor. Crapă-mi niște lemne, că-s femeie bătrână, sau ajută-mă la săpat grădina. Și îți plătesc, și îți dau și mâncare, și ce plătesc omenește. Faci mult mai mult bine decât zicând, uite, îți dau aici mâncare, bani, du-te, întreabă-ți. Pentru că de multe ori omul care are nevoie de mâncare și de bani, are și o patimă. Patima beției, patima fumatului. Și nu știți ce mare bine îi faci dacă îi dai de lucru într-o zi. Pentru că mulți oameni au ajuns la patimile acestea pentru că societatea așa e gândită acum, încât pentru mulți din astfel de oameni nu mai are ce să le dea de lucru. Face computerul tot, face mașina tot, face mecanismul tot. Și omul îi scos afară. Și atunci cade de șomer, s-a apucă de băut, de fumat. Dar dacă un creștin înțelept ar zice, hai să-l văd pe omul ăsta în nevoia lui, să văd cum aș putea să-l ajut. Dumnezeu îl luminează și poate să facă lucruri mari, care în ochii lui Dumnezeu valorează mult, mult de tot. Nu banul contează doar, ci și modul în care faci. Sau putem să dorim o carte bună, putem să dorim un sfat bun. Un lucru extraordinar ar fi dacă noi, ca ostași, am putea acolo unde Dumnezeu ne-a pus, să fim niște oameni cunoscuți, ca oameni care cunoaștem pe Dumnezeu, care avem lumină de la Dumnezeu, ca oameni care avem bunătate, oameni care avem discreție. Am auzit odată la un privegh făcut când a murit o soră pe o consăteană de ei, zicând un lucru extraordinar. Ce oare cui mi mai putea eu spune năcasurile? Zicea o femeie din sat, când privea la sora pe care nu mai avea, că era în sicriu. Cui mi mai putea eu spune năcazurile, convinsă că nu o să audă și alții. Vedeți, nu era o soră, nu era preot, dar erau în sat oameni care știau, la sora asta mă pot duce și îi pot spune poverile, năcazurile, durerile și mă sfătuiește bine și nu spune la nimeni. Lucruri pe care le putem face. Și bineînțeles, nu-i permis să uităm de chemarea pe care o avem de a împărtăși tuturor celor de lângă noi, săraci sau bogați lumește, comoara cea mai de preț, care este Evanghelia. Vestea cea bună că Dumnezeu a venit pe pământ, că ne-a arătat dragostea Lui nemărginită, înțelepciunea Lui, frumusețea Lui și că vrea să ne facă fii ai Lui în biserică, în adunare, așa cum am auzit și le avem aici toate. Dar trebuie vestită viu această Evanghelie a mântuirii. Și omul trebuie chemat printr-un cuvânt, cum zicea Sfântul Apostol Pavel, plin de har, plin de lumină, atrăgător, care să facă pe om să dorească să se împărtășească din aceste comori veșnice pe care ale biserica și lucrarea aceasta. Să vestim acest cuvânt, să nu căutăm doar să îl magazinăm în noi, predici, cântări, poezii, să ne străduim să le cântăm și altora, să le dăruim și altora, ca și ei să aibă ei pe Domnul Iisus Hristos împreună cu noi. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh.